este dintre aceste legume hreanul? Mulțumim. Acela este hreanul. Am puțin. Bine, Chirița! Tu ești bombonica mea, eu eram o marmotă. Sau o plantă, mă mâncam într-un loc intim. Okay.
știu ce să fac, dar nu stau. Lume, toate-mă cer, toate-mă vrea, îmi zice că-mi place de sfinția mea eu. Nu știu ce e aia, dar dacă o vrea, eu o dau pe toate ce să fac eu cu ea.
popularitate. La unicul, inegalabilul și omnipopularul Cristi Grădinariu! apocaliptic cu Miss Iunona, care merge la Ana Maria Grigore! Și acum, titlul de Mr. Iunona îi revine lui Tudor Diaconu. Tudor Diaconu, un băiat care în clasa a 9-a cucerește Brânceanul. Acum vom anunța Miss Dulce Acrișor, iar cu această ocazie vom mulțumi din nou copetării Dulce Acrișor. Dulce, dar și acrișor. Așadar, Dulce Acrișor merge la Niculese Ștefana. Niculese Ștefana. Miss Fotogenie merge la Tatra, Fotogenicu. cu un nume atât de dulce, pe care voi probabil îl știți deja, Zaharia Georgiana! Acum, momentul neașteptat, vom începe clasamentul propriu-zis al Miss și Mr. Bobo 2012, parteneri Eric va spune că Lipsic. anul apocaliptic 2012, ceea ce înseamnă că acest bal este și ultimul, așa că încercați să vă distrați cât mai tare în zebra în seara asta, unde o să ne vedem și o să ne atingem foarte mult, fiindcă locul este foarte, foarte strâns. Și acum să trecem la premiul al treilea, care devine concurentului Brumara. Bravo! Aplauze pentru medicul pianist din această seară. Continuăm în clasamentul nostru Cu locul 3, la fete. la fete. Miss Bobo Pe locul 3 este nimeni alta decât Diana Nechița. Un mic moment care, bineînțeles, a fost gândit de dinainte. Locul 2 la băieți. Revine 2. Hai că-l Hai, știi. dansatorule! Bogdan Chiriță! Radu! Rugăm și Miss și Mr. locul 3 să stea în fața alături de ceilalți câștigători. Ajungem în final și la locul 2, la Miss
cel care să lungească acest ultim bal, deoarece anul 2012 este apocaliptic. Mădălina Paladin! Eu zic să mai așteptăm puțin. Mai așteptăm puțin. Nu mai așteptăm puțin? Mai așteptăm puțin. Am așteptat. Locul întâi la maest. Nu! Ba da! Ba nu! Ba da! Bine. Mr. Bobo. Nu! Locul întâi. Este... David Matei! David Matei. Aplauze pentru misterul anului apocaliptic. După cum nu știți, David Matei a primit un loc în submarinul în care se va scăpa lumea de apocalipsă. Felicitări, David Matei, vei supraviețui datorită frumuseții tale. Numărul 1, de fapt. Miss Bobo, Colegiul Național Gheorghe Tănceanu. 2012, anul apocaliptic. Le spunem? Le spunem. Lumea deja urlă în toate părțile de durere, de fric, de foame și de plictisare, eu zic să le spunem. Miss Bobo. 2012. Anul apocaliptic. 2012. Colegiul Național 2012. Gheorghe Tănceanu. 2012. Îi revine concurentei Berja